Prima rată la prima casă este de aproximativ 6.300 de euro. Avansul ipotecar este de aproximativ 25.000 de euro. Prima linie. Apartamentul este exact ca în videoclip. Mută-te și începe să te bucuri de viață. O soluție excelentă pentru o familie numeroasă. În apropiere se află licee, grădinițe, școală de fotbal pentru copii, o universitate. La parter se află un supermarket cu magazine și cafenele. Stație de transport public. Zonă de parc pentru recreere în familie. A fost deja elaborat un proiect pentru instalarea de încălzire autonomă pentru întreaga clădire, cu contoare individuale de căldură. Acest lucru reprezintă un potențial pentru creșterea valorii locuințelor în viitor. O priveliște excelentă și gratuită asupra concertelor și meciurilor de fotbal scumpe de pe stadionul Zimbru. Nu vă faceți griji, acest lucru nu se întâmplă des. Un loc minunat pentru o familie activă. Pot să vă consiliez și să vă ajut cu o ipotecă. Prețul este negociabil. Sunați sau trimiteți un SMS la numărul de telefon afișat la sfârșitul videoclipului. Первый взнос по прима-касса около 6300 евро. Первый взнос по ипотеке около 25 500 евро. Первая линия. В квартире остается все, как на видео. Заезжайте и живите. Отличное решение для большой семьи. Лицеи, детские сады, детская школа футбола, институт, поликлиника. На первом этаже супермаркет с магазинами и кафе. Остановка общественного транспорта. Парковая зона для отдыха с детьми. Уже разработан проект для установки автономного отопления на весь дом с индивидуальными счетчиками тепла. Это потенциал для будущего роста стоимости квартир. Отличный и бесплатный вид на дорогие концерты и футбольные матчи на стадионе Зимбру. Не переживайте, это происходит нечасто. Подскажу и помогу с ипотекой. Цена обсуждается. Звоните или пишите по номеру, указанному в конце видео.